Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Apoi mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău! Doamne, miluiește! Fii prea sfânta, curată, prea binecuvântată, Mărita Stăpâna noastră, Dumnezeu Născătoarea și Pururile Vecioară, Marie cu Sfinții, să o pomenim. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, Lui Hristos Dumnezeu, să o dăm. Slava, cinste și înăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și-n vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, cel mare într-un sfat și minunat în lucruri, păcătorile toată făptura cea văzută și cea nevăzută, cel ce păzește așezământul tău și dai mila ta celor ce te iubesc pe tine și păzesc poruncile tale, cel ce primești lacrimile cele de umilință ale tuturor celor din nevoi, că pentru aceasta ai venit în chip de rob, nu cu nălucire înfricoșându-ne pe noi, ci dând adevărată tămăduire trupului și zicând, iată te-ai făcut sănătos, de acum să nu mai greșești. Încă și din tine ai făcut ochi sănătoși și poruncind să se spele prin cuvânt și ai făcut să se sălășluiască lumina. Cel ce oprești valurile patimilor celor protivnice și potolești marea cea sărată a acestei vieți și împlânzești pornirile cele greu de purtat ale plăcerilor. Însuși iubitorile de oameni împărate, cel ce ne-ai dat nouă să purtăm veșmânt luminat ca zăpada din apă și din duh, trimite și acum harul preasfântului și de viață făcătorului tău Duh, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Fraților, așa ne rugăm, cercetează neputințele noastre, bunule, și te mântuiești cu mila ta bolile noastre, cele sufletești, trupești, virgăciune preacurată, stăpâne noastră, scătoare Dumnezeu și pune fecioare Maria, de nepămirea sfârșim cu tine, cinstiți și viața făcătoare cu noci, că o folosiți în cinste cele și trupești cu tine, cu rugăciune cinstită mărită proroc, înainte mergător bătezător Leoan, cu ale sfinților, să fim măriți oriși în tot laudați, fără apostocilor, într-o sfinți părinților noștri, și marilor dați, că lumii și aia găsit, cel mare Grigori, Cuvântător Dumnezeu și Ioan Gură de Aur, cu ale sfinții Atanașe, Chiril și Ioan, cel milostiv Patriarhie Alexandrie, acelor într-o sfinți părinților noștri, Nicola Arhiepiscul Mirlichim, Sfirele Donat, Trimitul, Dumnezeu de minuni, ale Sfinților, Măriților și Mari Mucinici, Gheorghi, Părător de Biruință, Dimitrie Zvărător de Mir, ale Sfinților Muciniței, Caterina și Varvara, și ale tuturor Sfinților Bunăbirători Mucinici și Mucinițe, cu ale Sfinților, Măriților, Cătător de Minuni, Dr. Ferdea Gins, Cosma și Damian, Chir, Ioan, Pandilmon, Irmalai, Samson și Diomit, Moiche, Nichită, Leleu și Trifon, cu ale Preacuvioșii Dumnezeu Părătători Părinților noștri, Grigori de Acopolitor, Nicolul de Paisie de la Neamț, Daniel Segato, ale Sfinii Preacuvioasei, Maicii noastre Paraschiva, cu ale Sfinților și Dreptilor Dumnezeiștilor, Părinții Chimșană și Lătorul Sfinților Tăi, și păzește, Doamne, dreptul încioșilor obitei, din doar sănătate, sufletul și trupului, și împlinește toate cele trebuințe obștii aceștiei creștini care slujește Ție și fiilor milostii. Aduce aminte, Doamne, de toate episcopii dreptul încioșilor care drept învață cuvântul adevărul Tău, și tot cine preoțești și călgărești de mântuirea lor, adu-ți aminte, Doamne, de cei ce ne urești pe noi, de cei ce ne iubesc pe noi, de cei care pentru binecuvântate pricini nu s-au întâmplat aici și de cei ce ne-au poruncit nouă nevrednici, să rugăm și pe rodinșii, adu-ți aminte, Doamne, și de creștinii care sunt înrobiți și spărit și miluiești pe dinșii după mare mila ta, izbăvind de toată nevoia, pentru ești zvorul tămăduirii Hristos, Dumnezeu nostru, știi, slavă, înălțăm, împreună și celui fără niciodată, Părinte, prea Sfântul Bunul, și de viață făcătorul tău, Duh, acum și pururea și în veci, în vecinor. Amin. Pace tuturor! Și tuturor!
fetele voastre, Domnului, să le plecați! Că Tu e sfințirea sufletelor și al trupurilor noastre, știi, slavă și mulțumire și închinăciune ne-o țăim împreună și celui fără de toate Părinte și prea Sfântul și Bunul și din viață, Făcătorul Tău Duh, acum și până și vecii vecilor. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Împotriva noastră și izbăvindu-pe noi de tot în cazul că pe tine singură te avem nădejdea tare și neclintită și apărarea ta am dobândit-o să nu fim rușinați stăpâne noi ce citichi mai pe tine grăbește spre rugăciune celor ce strică de tine cu credință bucură-te stăpân ajutătoare tuturor bucurie cu primântul și mântuirea sufletelor noastre și acum și pururile și vecii vecilor amin. Stăpâne, primește rugăciunea robilor Tăi și ne izbăvește pe noi de toate nevoie și necazuri. Придите поклонимся Царю нашему Богу, придите поклонимся и преподим Христу Цареве нашему Богу, придите поклонимся и преподим самому Христу Цареве Богу нашему. Господь, воцарися, да гневаются люди, и сидя на херувимах, да подвижется земля, Господь, в Сионе великий, высокий, есть над всеми людьми, да исповедится имени Твоему великому, яко страшно и свято есть, и час Царева суд любит, Ты уготовил и правоты, суд и правду у Иакове, Ты сотворил и си. Возносите Те, Господь, Господа Бога нашего, и поклоняйтесь подножию ногу Его, яко свято есть. Моисей и Аарон, и Иереев его, и Самуил, призывающих имя, призывав у Господа, и той послушавши их в столпе облачных глаголаши к ним, яко храняху сведение его и повеление его, я же даде им, Господи Боже наш, Ты послушалась их, Боже, Ты милостив бывалась им, им щая на все начинания их, возносите Господа Бога нашего, и поклоняйтесь в горе, горе святе Его, яко свят Господь Бог наш.
Слава Татову и Святому. Ешьте, да, мне покой. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Да мне милуешьте, да мне милуешьте, да мне милуешьте. Ești, Doamne, poporul Tău și binecuvintează-mi ta. Miluințe binecredincioșilor creștini, asupra celor plătini te luiește și lucrușa ta păzește. Binecredinciosul nostru popor, dărăruindu-Lui biruința asupra potrivnicilor, având ajutorul Tău armă de pace, nebiruită biruință, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Crucea cea făgătoare de viață bunătății Tale, pe care dăruit-o nouă nevrednicilor, Doamne, ți-i o duce în rugăciune, mântuiește poporul Tău cel credincios, pentru născătoare, Dumnezeu, care se roagă ție, pentru noi, unule iubitorule de oameni, trimite harul Tău, Dătătorul de viață, sfințește crucea aceasta, ce arată viața tot poporul să fie ajutor și întărire. Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Trimite harul Tău! Dătătorul de viață, sfințește cu ai crucea aceasta, arda pe ea cu tot poporul ce se vor ajuta în întărire. Trimite harul Tău, Dătătorul de viață, sfințește crucea aceasta și arată pe ea la tot poporul Tău și fie ajutor și întărire. Domnului să ne rugăm! Doamne, Dumnezeu slavei, Părinte Tuțitorule, Dumnezeule Săvoat, care prin promopunul vieții din mijlocul raiului a închipuit mai înainte crucea cea făcătoare de viață fiul, a unui născut Fiului Tău și în locul omului născut care prin gustare pe care și-a fericirea purgătirea între strămușii noștri, cu dinșii și tot neamul omenesc, ei izbunit din rai și la moarte i-a dus. Ai dăruit la o sănă cruce cu putere de viață, pe care îi decurcă fiul de domnitien, a murit și cu moarte pe moarte a murit și toate puterea diavolului a sfârmat și viața lumii a dăruit, iar bisericii sale armă nedăruită, sfințire și acoperimentare și credință, întărire și izbăvire pe toate cursele diavolești. Și
Slinătie tare și mântuire și lumiere, să ne apucă pe care vieți pentru ceas noi robii tăi, în dar întărindu-ne de mie, de multă mila ta, mulțumiri fiind slavă și mulțumiri și smerite, în tine și urea tulții slavii tale, și cu pămâniță ne rogăm să aceste macroce pe care prin cioșul robii tăi, te rostrăvi și din credință de cea tare tine, dragostea pe tine, au avut-o fie însemnare din inițiativul tău și Domnul nostru Iisus Hristos. Și aliberește mântuirii noastre, te primiți slăbi binecuvântarea ta cea cu firească, binecuvântează, sfințește pe ea și umple de putere cu binecuvântarea lor în Divina Acelia, pe care o facă în Divina Acelia. Domnul nostru Iisus Hristos, Domnul nostru Fiător, pe care putere deaului s-a călcat și noi, în mântenii, de virare am dobândit și vieții de ne-am umbrincit. Așa te rugăm pe tine, Stăpâne, Sfinte, pentru patimele tale și pentru vărsarea Sfântului Tău sânge și moarte și putere de viață. Constituțiul Tău, Hristos, pe care cu Sfânt. Sfânt de viață dator și izbăvitor cel ce greșesc pe care și cu rugăciunile ți se trimite acum harul preasfântului tău Duh peste acest semn a crucii și îl binecuvintează. Îl sfințește și de lui ca să fie semn îmbrăcușător și tare asupra tuturor vrăjmașilor văzuți și nevăzuți, spre izgonirea și înfrângerea tuturor curțelor, ispitelor și asupririlor diavolești, iar poporul tău să fie acoperământ puternic, credință, încredere, nădejde, sprijinire, arătoare, biruință și sporire toate faptele cele bune și tuturor celor ce se vor închina ție înaintea semnului acesta și rugăciuni vor aduce să le fie milostiv, ascultător și îndurat, împlinitor al tuturor cererilor, celor către mântuire. Mântuirea păcatului, așa ferovii tăi care credință, din suflet aducție, acest semn al crucei, puterea crucei, pintul tău, fie pururile agruitor asupra păcatului, arată-i a fie și le dăruiește lor toate bunătățile tale și le pământești și cerești. Și prin cruce tu de una, spre bine pe toți credincioși și povățuieni, noi la primirea cununilor cerești. Că tu ești izvorul simțirii dătători bogat de toate bunătățile, ție slavă înălțăm împreună și unul în slujbele tău, prea sfântul și bunul de viață, că tot aduc acum și pururea și vecii vecilor. Se sfințește această cruce cu har pe Sfânt Duh prin stropire cu apa cea sfințită în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se sfințește crucea noastră prin stropire cu apa sfântă în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se sfințește această cruce cu Sfântului prin stropirea cu apă sfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Amen.
iscri din cioșilor puterii crucii să ne închinăm, căci pomul în rai au drăsit moartea în această viață înflorit, având pironit pe dânsul pe Domnul cel fără de păcat, de la care toate limbile luni ne stricăciunea strigăm, cel ce prin cruce moartea ai stricat și pe noi din înșilăciunea și chinuirea diavolului ne-ai eliberat, Doamne, slavă Ție! Miluiește-i, Prea Dumnezeu, pe mare mila ta, când ți-a uzănește, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru milă viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, năsanie și iertarea păcatelor, Dumnezeu, prea fericitul Metropolitul Onufriem, în Metropolitul Militiem, și robul Dumnezeu, Ștefan, cu toată familia sa, Iluria și Ctitorii, muncitorii, Sfântului locașului acestuia, și-a crucei cistește pentru că se ierte lor, toată greșața de voie și fără de voie. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, ca să se păzească Sfântul Cașul Acesta și toate orașele și satele de bolă, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de înăvălirea altor neamuri și de război și dintre noi și pentru primilăstie plede și neștia tături să fie nouă bunul și iubitorul de oameni Dumnezeul nostru și să îndrepteze și să împrește toată mânia care se pornește asupra noastră și să ne izdolească de noi nemustrarea lui cea dreaptă care este asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește! Сящики добродеющие воседим кроме всем, труждайся поющих, предстоящих людях, ожидаешь ко тебе великой богатой милости. Доме милуешьте, доме милуешьте, доме милуешьте. Услышан Боже, Спасителю нашего, во все концы земли, сущих море далече, и милости, милости, будь луга грехи наших и помилуйны. Милости, Бой человека, любит Бог, и си, и Тебе славу славим, Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Милуйте при ной. Слава Ție, Христо, Dumnezeu nostru, slavă Ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor, amin! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Prea Ucernice, Părinte, binecuvinte-o azi! Ce mă laci, minu-n cruce, pentru mântură noastră, s-a răstignit și moartea bineuit, a primit a trezit din mormânta mea. Hristos, adevărat Dumnezeu nostru, pentru rugăciune magii sari, puteți săcătoare cruci, cu cinsigur rugăciune tuturor sfinților săi, să ne miluiască, să ne mântuiască ne prin noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Zile de lungate, spărând toate, Înger, Paștnic, Păzător și Ajutător, de Doamne, Rubiul Dumnezeu, Soborul, Apriuț, Adrept Mărătorul Iștia Dumnezeu Ștefan, cu toată familia sa, Adrept Mărătorul Muncitorii, Ajutătorii, acei Sfinte Crunci,
cei care au muncit și au pus mila și ajutorul său pentru drept creștini a satului acestuia, zilele lungate se spărâne toate și păzești și plângi, Doamne, în drumul și fericiți ani. Cucernici, cucernici, părinți, gospodarii satului acesta împreună cu cei de bun gospodari a pământului, a satului, a conducerii Sponsaici, din Vladimirici, împreună cu toată adunarea de conducere a raionului. Din dragostea lui Dumnezeu, din acea inimă deschisă, din cea înțelepciune mare care a venit în gândul acestui creștin a satului vostru, mă adresez la robul Dumnezeu Ștefan sau Stepan Sarici, cum știți voi toți, văzând așa trecând pe alăturile de multe ori, văzând neajunsul care este în poarta acestui cimitir, acestei grădini de odihnă a tuturor rămășiților noastre, după ce a zidit acea frumoasă răstignire și a înființat tot dintre lui grijă, dintre lui gândire, dintre lui posibilități, acea grădină nouă odihnă care pe viitor va fi tot pentru acest sat, noi astăzi ne-am adunat de a sfinți, de a ne închina la acest semn a crucii, care este pentru noi o armă. De aceea, dragii mei, cred eu că toți creștinii care se află aici astăzi, frecventează Sfânta Biserică, știu ce înseamnă Sfânta Cruce, știu ce înseamnă sărbătoarea Înălțării Sfintei Cruci, știu ce înseamnă închinarea crucii către treia duminică din postul mare, știu ce înseamnă scoaterea la mijlocul bisericii a crucii în luna august, pe 14, știu ce înseamnă crucea pentru creștini. De ce? Vă duc aminte și vă spun că pentru un creștin adevărat, crucea este o fericire, este o scăpare, o mântuire. Pentru un rău, pentru un necredincios, crucea este pierzare. Dar dacă veți fi atenți la cuvintele care sunt scrise pe această cruce, veți găsi simbolul ei, adică troparul. Ce este scris că crucii tale ne închinăm Hristoase și Sfânta învierea ta o lăudăm și o slăvim. Cu această sfântă cântare a fost întâmpinat Sfânta Cruce când a fost adusă de Elena, împărăteasa, de Sfântul Constantin cel Mare împreună cu Patriarhul Macarie a Ierusalimului. Cu aceste frumoase cântări a fost întâmpinate Sfânta Cruce și cu adăugând cântarea Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Aceste cântări au fost depuse în fața Sfintei Cruci. Și ea este întotdeauna arma noastră, arma cea puternică care ne aduce pe noi spre mântuire, care ne apără. Cât de necredincios n-ar fi omul, dar când se întâmplă cu dânsul ceva așa spontan, el ce face? Face semnul crucii. Cum vă gândiți vă că este întâmplător? Nu! Așa, dacă nu gândește mintea, dacă nu vrea inima, conduce mâna care îl încreștinează pe om și îl apără. Asta nu este o întâmplare, este o binecuvântare, este așa un lucru făcut ca să înțeleagă omul că nu există viață fără de cruce. Când se naște copilul, prin semnul crucii se pune lui numele, prin semnul crucii se dă peceta darului Sfântului Duh. În semnul crucii se pune pe dânsul
crucița care este pus pe pieptul lui și îl încreștinează. Apoi, și când se mormântează creștinul, tot prin semnul crucii se strupește în sfârșit cu sfânta apă și spune că să luăm aminte, aleluia, aleluia, aleluia. Ce putem să spunem noi contra crucii? Ce îndrăzneală am avea noi să spunem ceva de rău cu ea?